Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba, pentru că la voi partea financiară va fi mai mult ca oricând în atenția voastră. La început de lună s-a activat axa banilor, dar a resurselor împărțite cu ceilalți, banii partenerului, prin luna nouă din Săgetător, din zona casei a 8-a, unde îl aveți și pe Mercur în retrogradare în această perioadă până la jumătatea lunii. Asta înseamnă ceva legat de datorii, ceva legat de contracte, ceva legat de zona de intimitate sau de durerea voastră apăsătoare, o cauză care vă declanșează la nivel conștient, în permanență, niște neplăceri. Se poate elucida un mister și vă puteți reveni. Puteți recupera niște bunuri, iar dacă traversați perioade de separare, să spunem, și de partaj, acestea vor căpăta sens și veți avea mai multă claritate după jumătatea acestei luni. Mai apoi, Marte își începe perioada de retrogradare pe zona casei, pe zona spațiului locativ. Pe de o parte s-ar putea să regretați niște investiții pe care le-ați făcut în casă, în bunuri materiale, ori vă vin acum niște idei de renovare. Sigur că poate apărea în prim plan aici și familia sau discuții, planuri, proiecte pe care le aveți alături de familia voastră sau în legătură cu ai voștri părinți. Poate fi vorba și despre moșteniri, despre succesiuni, despre a împărți niște bunuri noi între frați, spre exemplu, sau despre a le moșteni eu ca direct descendent în perioada aceasta. Poate fi vorba despre profesia voastră, pentru că pot apărea schimbări și în această zonă. Avem tranzitul planetei Venus în Vărsător. Venus în Vărsător este foarte expansivă, este foarte nonconformistă, vine cu o influență a rebeliunii. Atenție la locul de muncă, pentru că aceasta este casa care ne vorbește despre profesie și autorități. S-ar putea să fiți implicați în recuperări de taxe și de impozite, în discuții care implică asigurări medicale, tot felul de treburi cu autoritățile, unde recomandarea pentru voi în această lună este să nu luați lucrurile personal, pentru că există modalități foarte inventive, geniale, să rezolvați ceea ce vă apasă. De asemenea, pe parcursul acestei luni, Neptun își reia mersul direct în Pești, pe zona viitorului, aspirațiilor înalte, în casa 11-a, unde găsim rețelele mari de oameni, anturajul, dar și planurile de viitor, care pentru o perioadă poate nu v-au fost clare. Acum lucrurile se stabilizează cumva, pentru că tot aici l-aveți și pe Saturn în Pești, care a cerut responsabilitate, să faci cu simț de răspundere niște lucruri, sau dacă îți faci un plan de viitor, să te asiguri că este și sustenabil, că poate fi și implementat. Și Neptun acum îți dă posibilitatea să manifesti mai ușor ceea ce îți dorești, având în vedere că deja știi ceea ce este bine pentru tine prin energia pe care a infuzat-o pe acest sector al vieții voastre Saturn, cât a fost în retrogradare. Vine această jumătate a lunii decembrie cu niște concluzii prin evenimentul de lună plină din Gemeni pe zona casei a doua, banii noștri munciți de noi în mod direct, stima de sine și lucrurile pe care punem noi preț. Aici apar discuții noi sau apare o concluzie. Ce fac cu banii acum, în ce investesc, în ce reinvestesc, sunt lucruri pe care trebuie să le cercetați. Aici este Jupiter, care am tot vorbit de-a lungul emisiunilor anterioare, că produce haos sau că ne împinge cumva de la spate să luăm niște decizii, dar un pic diferit față de cum am face noi în mod normal. Se poate ca ceva să ia foarte repede amploare, se poate să fie aici un noroc așa apărut de nicăieri care să vă și surprindă și să nu vă fie așteptat. Poate fi o expansiune, poate fi planul internațional care să vă ajute în acest moment prezent să rezolvați niște chestiuni, să achitați niște datorii, care pot fi de natură karmică sau financiară. Apoi Mercur își reia mersul direct pe zona casei a 8-a, lucrurile devin clare, este ca și când se împarte în mod egal ceva. Sau acum știm ce putem face, acum știm cum putem evolua, acum știm cum putem susține
niște proiecte comune pe care le avem. La nivel de intimitate este vorba despre credințe, intimitatea în relații, cu cei apropiați vouă, parteneri de viață, parteneri de afaceri sau prieteni foarte buni. Știm dacă mergem braț la braț și ne uităm în aceeași direcție, nu în direcții separate. Și această lună vine cu capacitatea noastră de a trage o concluzie foarte sănătoasă către ce vrem să ne îndreptăm. Venus din Vărsător vă ajută să fiți imparțiali, să nu luați lucrurile personal, ci mai degrabă să vă fie cumva tot una ce aleg cei din jurul vostru, dar nici să nu vă simțiți atacați de cineva care ar putea să vă ofere un sfat. Deci fiți deschiși la mai multe posibilități și oportunități, pentru că niciodată nu se știe ce este bun pentru fiecare dintre noi în parte. Se activează și zona casei a noua, unde soarele și începe tranzitul prin Capricorn și aici vorbim despre planul internațional, despre relocare, studii aprofundate, cunoaștere, filosofie despre viață, credință, religie. Capricornul este foarte strict, Capricornul este tradițional. Cumva veți tinde către tradiție, veți tinde către a merge, către familie, veți tinde către locurile natale sau cel puțin așa sugerează acest potențial, însă Marte din Leu vă dă oportunitatea să faceți și cum vreți voi, orice ar însemna asta pentru voi, pentru că este acum în retrogradare, adică s-ar putea să nu se aplice regulile ca și până acum, dar să iasă ceva bun din povestea asta pentru toată lumea. Important va fi și faptul că în Berbec își reia mersul direct Chiron în casa a 12-a în această lună și Berbecul înseamnă simțul identității, cine ești. Parcă simt că m-am amestecat așa cu mentalul colectiv. Este ca și când vă treziți la realitate dintr-o dată și vă dați seama că poate vă doriți aceleași lucruri ca și cei din jurul vostru sau ca și ceilalți, sau vă dați seama că v-ați lăsat cumva influențați de un mental colectiv cu care acum nu mai rezonați. În tot cazul, Chiron este rana eternă care în acest moment ne ajută pe toți să ne punem cu picioarele pe pământ și să ne redescoperim pe noi înșine într-un ocean plin de diversitate. Cine sunt eu? Și acum înțelegeți cumva un mecanism care a stat ascuns în mintea voastră sau înțelegeți așa foarte subtil niște lucruri care vă ajută să aveți parte de o revelație majoră în această lună. Și nu în ultimul rând, spre sfârșitul lunii, avem cea de-a doua lună nouă, de această dată în Capricorn, pe zona casei a noua. Străinătatea, parteneriatele, religia, filosofia despre viață, cunoașterea, relațiile internaționale, credința mea. Aveți în această lună posibilitatea să vă dați seama în ce credeți, care vă sunt valorile, care vă este drumul în această viață sau să vă dați seama practic ce stă în zona aceea inconștientă din voi, pentru că asta a stat și la baza vieții voastre la nivel de trai zilnic. Și dacă vreți o schimbare, energia acestei luni vă ajută să vă reluați traiectoria sau să vă puneți pe o traiectorie potrivită pentru voi. Așadar, zona carierei, zona banilor va fi foarte importantă, dar și familia, perspectiva despre familie, cum vă poziționați voi în cadrul familiei voastre sau ce schimbări pot apărea aici. Să vedem ce ne spune și oracolul pentru Taur luna decembrie. Iubire, iubire, iubire. Parteneriate noi. Unii dintre voi parcă sigilați așa un contract de căsătorie. Poate fi ceva de genul căsătoriți la starea civilă și acum oficializăm această căsătorie, dar și la nivel religios. Poate fi vorba și despre faptul că acum sunteți liberi de contracte karmice și puteți întâlni pe cineva. Și curaj, curajul să traversați o situație, curajul să faceți o schimbare. Avem numărul 13 care înseamnă moartea și asta sigur că scoate în prim plan regenerarea, îndepărtarea de ceva vechi pentru ca ceva nou
prosper, bun și potrivit să își facă loc în viața voastră. Pentru alții dintre voi este posibilitatea de a repara ceva în zona de relații. Iar aici avem progres și dorințe, intenții și dorințe manifestate și iese soarele, răsare soarele. Se face lumină pentru voi și pe acea axă a planului material la nivel financiar, dar și în zona legată de familia voastră. Aici răsare soarele, este ca și când vă vine un ajutor. Cineva vă ajută, vă sprijină și vă îndeamnă să faceți un pas înainte. Să vedem acum către ce. Neptun în Pești ne va aduce posibilitatea să ne adaptăm la lucrurile noi din viața noastră. Schimbarea nu este ușoară, dar nu este imposibilă. Pe zona de relații avem soarele, vedeți, iese soarele pe zona de relații. Avem aici semnul balanței. 6 de monede și regele de bâte. Este ca și când cineva ia o decizie și este mulțumit de decizia luată. Aveți posibilitatea să spuneți ce vreți și să corectați o situație, să nu mai fiți dezavantajați. Pentru cei singuri poate însemna, sigur că da, apariția unei persoane noi în viața voastră. Sau poate fi vorba despre un coleg de la locul de muncă, o persoană pe care deja o cunoașteți, dar care să își schimbe cumva statutul în viața voastră, de la coleg și prieten la partener sau iubit. Sigur că iubit-iubită. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este o reușită. Acesta este Marte în Leu și aici este partea financiară. Până la urmă lucrurile se adeveresc. Până la urmă lucrurile se așează bine. Până la urmă iese bine. Ceva de genul acesta este pentru voi. Poate fi o reușită, succesul partenerului vostru care va aduce stabilitate financiară. Poate fi o lună a complimentelor, o lună cu mai multă armonie în casă, o lună în care sunteți lipsiți de niște griji financiare și acest lucru sigur că schimbă vibrația în spațiul vostru locativ. O lună de petrecere pentru voi. Avem 4 de bâte și nu-l văzusem. O lună de petrecere, o lună în care sărbătoriți ceva. Ori pe zona financiară, dacă sunteți într-un cuplu, ori apare cineva în viața voastră care vine după voi și vine puternic și insistă și vă declară și pur și simplu vă veți simți în centrul atenției. Și 9 de cupe, o dorință îndeplinită. Pentru unii dintre voi poate fi un parteneriat, pentru cei care sunteți în relații de cuplu deja, sunt sărbători, iubire, lucrurile tind să meargă către armonie. Asta în urma unui act de curaj, asta în urma unei acțiuni pe care voi o faceți, în urma unei intenții. Lucrurile pe care voi le traversați acum, situațiile de viață, mai corect spus, au sensul de a vă duce pe voi către această frecvență a armoniei. Iar pentru cei care sunteți singuri, poate apărea cineva în viața voastră, o dorință îndeplinită, să răsară soarele, să ți se fie ascultat rugăciunea. Uite că am fost ascultat. Foarte interesant. Scrisoarea, contracte, mesaje, documente, corespondență și o decizie care te încântă, o decizie care te ajută să-ți îndeplinești o dorință sau cunoști pe cineva nou, apare cineva nou sau deciziile pe care le iei împreună cu partenerul tău de viață acum îți întorc un rezultat fabulos, ești bucuros, ți se îndeplinește o dorință, reușești ceva alături de partenerul tău. Pe zona planului material, aici pe de o parte simt că unora dintre voi v-au scăzut veniturile, pe de altă parte simt că vreți să vă extindeți. Este o extindere aici, dar este și nevoia de inovație. Ceva trebuie să se schimbe. Pentru că aici este ceva vechi, care caută noutatea.
Nu știu în ce domeniu de activitate lucrați acum, însă este o schimbare și schimbarea are legătură cu faptul că Neptun își reia mersul direct în casa 11. Aici o avem pe Venus în Vărsător și 21 este numărul care ne vorbește despre curaj, dar și despre control. Este ca și când trebuie să te uiți mai departe de planul acesta financiar și să îți clădești viitorul așa cum ți-l dorești tu, dar fără a avea ca rezultat final partea financiară. Pentru că așa vei putea să te extinzi, pentru că trebuie să fii autentic. Este o nevoie de autenticitate. Poate fi vorba despre niște bani care să îi alocați, care să fie alocați acum pentru niște cursuri, pentru dezvoltare. Poate fi vorba despre încheierea unor negocieri. Poate fi vorba despre noi colaborări pentru voi sau despre noi oportunități pe care le puteți accesa acum, care înainte erau imposibile sau invizibile. Doi de cupe, parteneriate, contracte sau poți cunoaște pe cineva prin intermediul activității tale profesionale. Te poți alinia cu obiectivul pe care tu ți l-ai propus. Ideea este să știi ce vrei. Pentru voi, pe zona aceasta a planului financiar, cu cât știți mai bine ce vă doriți, cu atât mai ușor puteți implementa și puteți manifesta intențiile voastre, gândurile voastre. Avem o vrabie în colivie, codependență, ceva ce am uitat, uite, numărul 4 și taurul. Poate fi ceva legat de casa voastră, de casa a patra, unde să spunem că ați avut până acum un credit sau nu v-ați putut lua o casă, fie puteți accesa un credit, fie puteți scăpa de niște rate, de niște datorii, fie ar trebui să gândiți puțin mai deschis, mai modern, mai inovator, așa, când vine vorba despre planul acesta financiar, material. Te eliberezi de ceva anume. Mai este vorba aici despre faptul că s-ar putea să atragi niște antipatii din afara casei tale și sugestia aici, la nivel obiectiv vorbind, este aceea de a nu ști nimeni ce se întâmplă după ușa casei tale. Avem luna. Cei mai buni ghizi, cele mai bune sfaturi le primim de la noi înșine, să ne ascultăm pe noi înșine. Și numărul 8. Aici este vorba despre moștenire sau este vorba despre banii, resursele împărțite cu ceilalți. Poate ai primi niște sfaturi care până acum te-au ajutat, dar sfaturile acelea nu mai sunt de actualitate, sau poate vorbim despre a te sfătui acum cu cineva care are mintea foarte deschisă, care gândește foarte inventiv, așa, sub arhetipul vărsătorului, nonconformist, pentru a putea face lucrurile, dar într-o manieră diferită, într-o manieră la care tu nu te-ai gândit. Niște sfaturi care te pot ajuta să avansezi, să ieși dintr-un blocaj. La nivel emoțional și material, pajul de spade, asul de bâte și împărăteasa. Ai niște idei, vrei să pui niște lucruri în practică și le poți obține foarte ușor. Pe zona aceasta legată de sănătate, atenție la epuizare, pentru că pe de o parte lucrați foarte mult și da, rezultatul este unul pe măsură, sunteți mulțumiți de câștigurile voastre unii dintre voi, dar în urma voastră rămâne epuizare mentală, rămâne surmenaj, stres foarte mult și stresul respectiv vă poate declanșa la nivel de sistem endocrin. Deci atenție la aceste lucruri, atenție la alimentație. Pe de altă parte, vă vin niște idei, niște planuri de extindere care se pot aplica și aici avem banii și maternitatea, banii și familia, banii și ce iubesc eu cel mai mult. Iubesc cel mai mult banii pe de-o parte sau ce iubesc eu cel mai mult, pentru că pot manifesta foarte ușor. Dacă
vă doriți un loc de muncă, este posibil. Aici este un proiect nou care se naște, pentru care trebuie să depuneți un efort susținut acum. Sigur că s-ar putea să fie și niște roade pe care le culegeți, s-ar putea să fiți recompensați. Vă faceți voi așa o analiză și un bilanț și este pentru unii mulțumitor, pentru alții ceva ce vă motivează să faceți și mai mult. O încredere, stimă de sine. Aici avem regele de monede. Poate fi, să știți, pentru unii dintre voi atragerea partenerului potrivit, să cunoașteți pe cineva nou, om alături de care să vă extindeți pe toate planurile, la orice nivel, om care să vă ajungă partener stabil de viață. Pentru cei care sunteți în parteneriate deja, este susținere, este stabilitate sau antreprenoriat. Vă merge bine în afaceri. Și un as de cupe întors. Este ca și când ceva aici nu este încă manifestat pe deplin, vă lipsește încă puțin până când ați fi voi pe deplin mulțumiți, pentru că aici aveți mulțumirea aceasta, dorința îndeplinită, dar mai este un pas până la 10 de cupe și asul de cupe este întors. Ori mai trebuie să aveți un pic de răbdare, ori trebuie să mai discutați despre niște lucruri, ori trebuie să economisiți ceva, undeva mai aveți puțin de lucrat, dar lucrurile pentru voi în luna decembrie stau foarte bine. Aveți o lună bună voi. Vulnerabilitate, tentație, noroc, prosperitate. Pe de o parte ați simțit că vă restrângeți, pe de altă parte cumva sunteți mulțumiți de ceea ce ați realizat. Dar parcă nu este de ajuns. Mai lipsește ceva. În această iarnă, uite, avem Capricornul, Vărsătorul și Peștii. Până în luna martie, ori vă reveniți, ori puteți implementa lucrurile la care vă gândiți voi acum. Vă extindeți într-o anumită privință, și financiar, și pe zona aceasta de relații. Să vedem ce ne spun și talismanele. Mi-a căzut pe jos inițiala N. Este ceea ce este. Ușor distras. Parcă v-ați abătut voi de la un curs intenționat sau parcă s-au amânat niște lucruri. Ați avut niște așteptări mai mari și cumva vă gândiți ce puteți să faceți, fie să vă reveniți, fie să vă extindeți. O situație care trebuie acceptată și este nevoie de curaj, este nevoie de mai multă forță, de mai multă muncă. Voi sunteți foarte obosiți, lucrați mult. Tu ești constanta mea și 1% baterie, epuizare. Vedeți, aveți grijă să nu vă epuizați. Ați avut un an plin de activitate, plin de muncă. Începe ceva de la început sau trebuie să vă odihniți mai mult? Să închideți acest an poate puțin gânditori, poate reflectând la toate lucrurile pe care le-ați făcut până acum. Sau s-ar putea să fie momentul în care voi culegeți niște roade. Trebuie să vă relaxați, să vă orientați puțin și pe bucuria vieții. În retrogradare, Marte în Leu acum s-ar putea pe voi să vă facă ori timizi, ori să vă ia din vitalitate, să vă simțiți mai obosiți, nevoia de a sta în casă, nevoia de a dormi, nevoia de a vă odihni mai mult. Aici energia spune că trebuie să vă eliberați de ceva, să vă răsfățați puțin. Poate fi o lună a răsfățului sau sunteți răsfățați. Planuri de viitor, planuri, multe planuri pe care vreți să le implementați și puteți, aveți anduranță în acest sens, doar că aveți nevoie și de ajutor. Vă faceți calculele, ceva legat de casa voastră se poate întâmpla în acest moment. Sunt niște discuții în acest sens. Poate lucrați pentru casă, roata destinului, pentru că este timpul, pentru că vă presează un termen. Lucrurile să știți că se vor liniști, indiferent de situația pe care o traversați acum. Uite, întâlnirea sufletului pereche sau armonie în relații sau o decizie în ceea ce privește relația voastră.
în care trebuie să vă implicați mai mult sau acest aspect cumva devine vizibil în viața voastră, devine o zonă de interes. Atenție la dulciuri, atenție la alimentație, pe zona de nutriție și de alimentație să fiți atenți. Vești, o șansă, ceva vă face vizibil, dar trebuie să aveți o bază foarte solidă. Trebuie să vă bazați pe ceva foarte solid și foarte concret. Acesta este Mercur în Săgetător. Mercur în Săgetător merge așa cumva cu valul. Se prezintă o oportunitate. Ceva de genul, ai grijă ce-ți dorești, pentru că oricum există niște consecințe. Să vă folosiți intuiția. Zona aceasta a relațiilor poate lua amploare. Este multă energie feminină aici, iar aici Capricornul din casa voastră a noua, unde intră soarele și vom avea și cea de-a doua lună nouă, vine cu nevoia de a vă stabiliza, vine cu nevoia de a fi respectați, vine cu un sistem de valori foarte solid, foarte clar. Poate fi și vorba despre o expansiune, o extindere sau despre o autorizație, despre niște studii pe care trebuie să le faceți. Iar aici avem inițialele QNJ, W, D și V. Aici a apărut W și D și la berbec. Voia de a conduce ceva, nu știu ce am auzit, conduc în audiență. Ori aveți de mers într-o audiență, ori sunteți voi competitivi în ceva anume sau vreți să câștigați ceva. Poate fi o victorie, dar poate fi și ceva de genul un început de sfârșit. Știu că sună bizar, dar aici avem Juno. Este ca și când, dacă vreți să faceți ceva, să vă pregătiți foarte bine înainte, pentru că s-ar putea să vă doriți un lucru și să nu fiți pregătiți, să vă lipsească niște date în vreun dosar, treburi de genul acesta și să nu aveți parte de rezultatul pe care îl așteptați în totalitate. O situație care se încheie și este aici ceva legat de luna iunie, de Gemeni. Un soare ascendent, lună în Gemeni, de comunicare și o regină. Poate fi ceva legat de Regatul Unit sau de o colaborare, de o alianță, de o asociație, de un grup în care intrați, la care vă afiliați, care, da, poate fi un nou drum în această viață sau vă simțiți bine în familia voastră. Jupiter și Venus, un ideal, dar trebuie să clădiți pas cu pas. Să ajungi sus este ușor, dar și de acolo când picăm, ceva de genul acesta. Aveți toată susținerea, dar nu deodată. Cam așa văd eu energia. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți înconjurați de cei dragi, să fiți sănătoși și bine. Și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!